Salutare toată lumea, Slau, și astăzi o să ne jucăm Minecraft. Da, din nou, din păcate. Ok, am zis să văd, poate fac și eu ceva. M-am gândit să construiesc poate ceva casă pe aici. Na, nu știu. Vedem. Ok, hai să vedem. Da, stai că-s pe creativ, trebuie. Ok. Și hai să punem asta. Ok, trebuie să le spargem. Hai să vedem de ce avem nevoie. Vreau să iau de astea. O ușă. La ce ușă să iau? Nu știu ce ușă să iau. Cred că o să iau asta și asta. Ok, o să avem nevoie de niște scări de astea. Și geamuri. Acum am nevoie de lână, stai cum se numea. Ok, nu știu ce să... Ok, cred că o să iau așa. Și un covor gri. Și canapea alb. Nu, gri așa. Bun, ok, acum cred că o să mă dau pe survival și... Ok. Bun, aici spargem asta. What? Ok. Deci n-am lână. What? De ce are aplicația asta? Super ciudat. Ok, nu știu ce zic. Hai să începem. Cred. What? Dar eu m-am dat pe survival. Stai, dacă tot am... Ok. Bun. Hai să încep să... Cred că... Hai să mai bine să facem pe creativ, sincer e mai easy, adică nu.
Ok, după o să... De ce-i apă aici? Vreau să intru să... What? Iron! Enervează. Sincer, cred că ar trebui să-ți dau pe speed, da. Ok, frate, eu am făcut casa, dar... Nu prea arată bine. O să mai facem ceva pe aici, că nu știu, nu prea place. Ah, uite ce mă enervează. Cred că e prea mult. Cred că... nu știu ce zic, cred că e bine. Ai, nu mai pot. Nu, bun, acum o să dureze ceva. Ok, deci acum a început ploaia, dar am dat comandă să nu mai plouă și s-a făcut și noapte, deci vă dați seama. Ok, ok, deci nu știu cum o să mă descurc cu apa, dar văd eu. Ok, am făcut podeaua, urmează, aoleu. Aoleu. Stai, chiar oare să fac și o curte în spate sau ceva? Gen aici o să fie intrarea. Da, cred că am făcut și o curte aici în spate. Pot să fac și o grădină. Nu știu ce să zic. Ok, am făcut ceva. Și am mai făcut încă ceva. Am făcut o potecă pe aici. Ok. Nu-i mare lucru, dar na. Am zis să mai fac și eu ceva. Că tot așa stau de câteva zile. Ok, am mai făcut pe aici. Și am mai făcut casa. Terminat aproape. Hai să vă arăt și jos. Mamă, trebuie să mai pun decorat, gen chestiile astea de care am nevoie. Nu știu de ce am căutat TNT. Da,
Ok, am terminat și casa. A fost mult de făcut. Am pus și o grădiniță așa micuță în spate. Am mai pus și... Hai să ce am mai pus. Am pus canapea și covor și un televizor, cum ar veni televizor. Am o de bara aici, nu știu ce să pun în ea. Sincer, nici nu știu de fapt de ce am făcut casa, dar... Am pus și sus covor. A durat destul de mult, zic eu, așa că merit măcar un like. Mi-am făcut și acest costum. Sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Lau. Pa, pa!